Dacă măcar un copil va reuși să schimbe un lucru și să nu se urce într-o mașină care probabil se va implica într-un accident și vom salva măcar o viață, este un lucru extraordinar. Numărul elevilor teribiliși care se urcă la volan și care apasă pe accelerație la maximum este în creștere. Combinația mașini puternice, șoferi fără experiență și fete care trebuie să fie impresionate este letală pentru mulți adolescenți. Poate ați auzit de accidentul de circulație petrecut pe calea Timișoarei, produs pe calea Timișoarei pe fondul vitezei excesive și ceea ce e foarte surprinzător pe fondul consumului de droguri. Este o problemă majoră alături de nerespectarea regulilor de circulație. Nu trebuie achiziționate mașini puternice în primii ani de la obținerea permisului de conducere. Li se explică încă o dată și încă o dată că nu este în regulă să depășească